Salutare, dragii mei, și mă bucur să vă revăd. Este dimineața, astăzi suntem sâmbătă, 24 august și ceea ce vreau este să înmulțesc acest smochin. Acest smochin are 3 ani de zile și este înmulțit de mine și plantat aici, unde am stat noi în chirie acum mulți ani. Într-o zi m-am dus și am luat câțiva butășei de smochin și am zis că hai să experimentez, să văd dacă pot să-i mulțesc. Și am reușit să-i mulțesc și nu e deloc complicat. Și astăzi vreau să mă pun să mulțesc. Și de ce? Fiindcă dacă e să dau la oameni sau să vindem smochin, știu sigur că acesta rezistă, din cauza că el a fost luat dintr-un smochin care a stat afară în continuare, acesta la fel a stat afară și știu sigur că dacă e să dau cuiva, pot să spun cu siguranță, da, domne, acesta rezistă la friguri. Și am avut friguri și de minus 10, am avut și, cred că, minus 11, minus 12, deci rezistă. Așa că haideți să ne punem să tăiem niște butași și să îi înmulțim. Întotdeauna eu recomand chestia asta când vreți să înmulțiți orice plantă, că este smochin, că este lavandă, că este orice altceva, udați-l foarte bine înainte. Cu o zi înainte udați-l bine sau, dacă a și plouat, este și mai bine, din cauza că apa va fi mult mai multă în crenguțele ei. Bun, eu ce vreau să tai de la smochinul acesta, după cum vedeți, e plin de fructe. Este plin, este arhiplin. Doar că problema noastră în momentul de față e cu atâta căldură, au început să pice frunzele și deși smochinele sunt aproape de coacere și sunt foarte frumoase, deci cred că am vreo 50 de smochine aici și trebuie să recunosc că sunt delicioase, mie îmi plac foarte mult. Haideți să mă pun să tai crenguțele. Ce vreau să tai în primul rând sunt crengile care se duc în interior. Voi puteți să tăiați absolut orice, nici nu trebuie să vă bateți capul. Eu oricum vreau să-i fac o freză și în general mă duc către crengile din interior, din cauza că vreau să las cumva să aibă o formă în sus. Prima creangă pe care tot am vrut să o tai este aceasta, din cauza că ea vine prea în jos și mă încurcă aici, așa că o să tai. Este o crenguță destul de mare, după cum o vedeți aceasta. Îmi pare rău de fructele de pe ea, trebuie să recunosc, dar ce să-i facem? Așa. Și haideți să mai vedem vreo 2-3 crenguțe. Cred că o să o tai și pe una care intră pe interior. Așa, asta. În general, ce încerc să fac atunci când tund o plantă este toate crengile să vină în exterior, ca înăuntru să fie aer și să fie aerisit destul de bine. Și cred că cam atâta ar fi. Da, bun, ok. Haideți să mergem în solar și să vă arăt cum se fac butașii. Fiind dimineață, încă se poate sta în solar și pot să vă arăt exact acolo ce fac mai departe, ok? Haideți să mergem acolo. Ok, am ajuns și în solar. Trebuie să recunosc că diminețile este adevărată bucurie să stau în solar. Știți că am roșiile astea ale mele aici care aproape că se unesc sus și încă țin umbră. Am impresia că sunt un pic într-o junglă. Nu știu dacă joacă feste un pic lumina, dar arată foarte bine. Și dimineața așa pe răcoare e o deosebită plăcere. Bun, ok. Cum am procedat eu până acum? Foarte simplu. Am tăiat nodurile și pur și simplu le-am lăsat. Eu prima oară am lăsat cu frunze, că n-am știut, de unde să știu. După aceea, ce s-a întâmplat? Din cauza că eu le-am plantat destul de târziu în toamnă, frunzele au picat evident și au rămas doar butășei. Dar i-am lăsat în continuare. Nu am folosit absolut nimic, nu am folosit niciun hormon de rădăcinare, nu le-am acoperit rănile cu absolut nimic. Și am pus, cred că vreo 10 și cred că toți 10 s-au prins. Deci a fost foarte, foarte ușor de prins acești butași, ok? Bun, acum mi-am luat de exemplu și un mastic pe care vreau să-l pun deasupra de rană unde tai. Și de ce folosesc acest mastic? Este un lucru foarte bun pentru a menține umiditatea pe acest băț. În momentul în care îl punem, umiditatea poate să iasă destul de ușor prin rana prin care tăiem noi. Dar în același timp, umiditatea va rămâne din cauza că eu voi folosi chestia asta. Ați mai văzut-o la mine, am mai folosit-o la înmulțit și în alte dăți. Este pur și simplu, aici mi-am pus eu, după cum vedeți, răsadnițele și în fiecare urmează să fac câte o gaură și să le plantez acolo. Acum, în momentul în care voi pune acolo, voi pune capacul, dar am radistim
și am și incit 5, dacă nu mă înșel, pentru o mai bună înrădăcinare. Sincer, o să folosesc tot Radistim, că acesta nu este pudră, celălalt este pudră și nu am tot fac găuri ca să pun pudra, deci o să fie mult mai ușor așa. Dar haideți să vedem cum luăm butașii. Când luăm butașii de la unul de ăsta, bine, în primul rând trebuie să dăm jos, din păcate, aceste fructe care încă le mai are. Chiar îmi pare rău de ele. Și să tăiem frunzele, da? Deci nu lăsăm nici frunze, nici nimica. Și mă duc până aproape sus. Aici deja e un pic cam verde, deci nu mai îmi bat capul. În momentul în care eu vreau să iau un butaș, mă uit, de exemplu acesta, fiind mai subțire, are mai multe noduri. Dar un nod foarte important este cel de jos. Aici trebuie să aibă un nod. Asta este foarte important. Și toate o să le pun așa, ca să știu exact cum le iau. Deci, o să vă fac poate cu unul mai mare, o să vă arăt, dar haideți să vă arăt și el acesta. Acesta, după cum vedeți, are un nod aici. Acest nod va intra în pământ. Mai are încă un nod aici, încă unul aici, încă unul aici. Dar vreau să fie totuși butașul un pic destul de măricei. Și atunci butașul cam aici îl voi tăia. Și cam acesta este butașul meu. Are mai mulți nozi, dar cel puțin are mai multe noduri. dar cel puțin 3 să fie. Și cam așa, cam aceasta este măsura pe care o iau. La ăstălalt, la fel, din cauza că am făcut în jos, îl tai acum drept ca să știu că ăsta vine în pământ și probabil de tăiat îl voi tăia undeva aici, din cauza că el este deja un pic verde. Ăsta încă este un pic verde. Bun? Și le punem așa. Dar haideți să vă arăt la unul mai lemnificat. Așa cum este acesta. Dăm jos fructele. Ok. Da, deci din acesta cred că o să pot să fac mult mai mulți butași. Acum, de obicei, la ei rata de prindere, să știți că este foarte mare. Eu nu am știut să mulțesc până nu am încercat. Și bineînțeles că așa mi-am dat seama. Ok, uitați-vă la acesta. Vedem aici. Aici este un nod. Aici este un nod. Și atunci eu las și nodul acesta și nodul acesta și îl tai cam undeva aici. Deci undeva la 2-3 noduri dar e foarte important ăsta de aici de jos. Ăsta de aici de jos, de aici vor ieși rădăcinile. Ok? Bun, și nu are rost să continui cu toate. Ce vă recomand eu este să zgâriați un pic aici unde este nodul, să dați jos această coajă, această scoarță, da? Bun. Și, bineînțeles, dacă vreți, puteți să îl puneți cu hormonul de înrădăcinare, adică cu radistimul sau cu orice altceva aveți, sau chiar deloc. Eu v-am spus, la început nu am pus deloc și s-a prins. Așa. După cum vedeți, am aici una din astea și îl pun exact așa cum îi aici. Bun? O să-i dau o udeală foarte bună. Haideți să-i facem și pe ăștia alți doi. O să le dau o udeală foarte bună și apoi îi acopăr cu acest dom, cum aș putea să-i zic, să mențină umezeala înăuntru. Așa. Dacă foloseam pudră, de aceea, trebuia să fac o gaură înăuntru, în substrat, și acest butaș să am grijă când îl pun să nu plece pudra de pe el. Și de aceea am ales în momentul de față să pun doar așa, doar cu lichidul acesta, să nu mai îmi bat capul. Bun? Eu sincer vă spun, nu știu dacă este vreo diferență între a folosi acest hormon de înrădăcinare. Eu nu am avut, eu și la lavandă, vă spun sincer, nu-i folosesc și se pare că se prind și așa. Acum, nu știu, e o chestie de alegere. Dacă ei spun că funcționează, poate funcționează. La mine, eu nu-mi bat capul. Oricum, chestia asta este just for fun, de drag, da? Bun, l-am pus și pe acesta aici și acum, acesta, deci dacă nu aveți așa ceva, puteți să folosiți, eu mai am aici, așa ce cumpărat de la Hornbach, da? Și le pun aici. Acum trebuie să aveți grijă, când folosiți așa ceva, butașii trebuie să fie mai scurți, că altfel
pam. Iasă pe aici, ok? Dar din coace este ok și nu-mi bat capul din cauza că este destul de înalt. Haideți să vă arăt. Deci intră la fix, da? Așa. Bun, ok. O să continui să-i fac pe toți. Cât se poate, cred că am vreo 20-30. E primul an în care fac atât de mulți. Eu am mai făcut, da, v-am spus, 10-12 cred că am mai făcut și am făcut acum vreo 4 ani. Acum 4 ani, da, acum 4 ani din cauza că acum 3 ani de zile am plantat smochinul acela acolo și 2 am mai plantat la ferma de lavandă. Bun, o să continui să-i fac pe toți și vedem peste vreo 2 luni, 4-6 săptămâni, cam așa ar trebui să prindă un pic de rădăcină. Ce este foarte important, după ce îi înmulțiți, după ce îi puneți aici, în această chestie, să îi puneți într-un loc în care să evitați razele de soare, ok? Neapărat să nu aibă deloc soare, din cauza că dacă bate soarele prin chestia asta, o să umezeala dinăuntru împreună cu căldura de acolo va face un cuptor și o să vă distrugă toți butășeii, ok? Bun, dacă aveți întrebări, cu siguranță am ratat câte una alta, vă rog să le postați în secțiunea de comentarii. Eu vă mulțumesc că v-ați uitat la acest clip, nu uitați să vă abonați la canal. Până data viitoare, să rămâneți sănătoși și să ne vedem cu bine. Ciao, ciao!